Salutare și bine v-am regăsit! Astăzi o să facem un unboxing și o scurtă prezentare și o să mai revenim pe viitor cu acest produs. Este un produs de la Keychron. Am decis să schimb tastatura pe care am avut-o de la Logitech G915. I-am făcut review pe acest canal mult mai de mult. Mi se pare că anul trecut i-am făcut recenzia acelei tastaturi și am decis să o schimb, să o încerc și pe aceasta de la Keychron. Este vorba de Keychron K1. Este versiunea a 6-a de tastatură. Este o tastatură iluminată cu RGB pentru că este și o variantă cu iluminare doar albă. Sunt foarte multe tipuri și modele și variații de tastaturi de la Keychron. Eu am comandat-o pe Mag, dar când am comandat-o nu m-am uitat de la ce magazin partener ale Magului a fost și vine tocmai din Varșovia. Firma care a vândut tastatura e tocmai din Varșovia. A trebuit să aștept puțin mai mult, vreo 2 zile peste termenul care era pentru livrare. Aici am cenzurat eu adresa mea și numele meu pentru că oricum mi-a venit la EasyBox. După cum vedeți, e o firmă de care nu știu și acțibilele sunt total diferite. Haideți să o desfacem să vedem ce avem înăuntru. După cum vedeți, este modelul Keychron, sper că pronunț bine, K1 versiunea 6-a. Este, bineînțeles, wireless, cu switch-uri mecanice și switch-urile sunt lineare, cu apăsare lineară, red switches. Haideți să vedem ce avem aici. Scrie în engleză, scrie cam totul. Layout-ul este în engleză. Aici vedeți pe margine un cod, un cod de bare. Pe spate avem câteva detalii despre tastatură. Avem low profile switches, deci tastatura este de tip low profile, după cum știți, v-am spus și data trecută când am prezentat Logitech G915, că îmi plac foarte mult tastaturile low profile pentru că îmi permit trecerea la tastaturile de laptopuri mult mai ușor și pentru mine e un benefic, mai ales că scriu destul de mult și pe blog. În ultima perioadă n-am mai scris pe blogul Flavius Tech de ceva timp, că am fost super ocupat. Acum vedem ce scrie aici. Avem TKL layout. Vedem că are compatibilitate cu Windows și cu Mac. Deci poate fi conectată și la Mac. Dacă nu mă înșel, ar trebui să meargă și pe Linux-uri. O să o testez probabil pe viitor și o să mai revenim cu un review amănunțit după ce o să o folosesc o perioadă această tastatură, să văd dacă îmi place mai mult decât Logitech, că acolo o să fac raportarea la Logitech. Vedem că tastele se pot configura din softul tastaturii. Apropo de softul tastaturii, este de tip open source, asta înseamnă că fiecare poate contribui la softul respectiv să-l îmbunătățească, ceea ce e un mare plus. Dacă mă întrebați pe mine, sunt pro companii de software care își expun softurile, le fac de tip open source, astfel încât fiecare are posibilitatea să contribuie la dezvoltarea acelui soft. Vedem că are 1000 de Hz pulling rate. Aici trebuie să spun că timpul de răspuns la tastatură pe wireless este puțin mai slăbuț. Dacă mă înșel, este undeva la 11 milisecunde, iar când o conectăm prin cablu, timpul de răspuns la ea este de 1 milisecundă. Aici nu se compară, o să vorbim pe parcurs, o să mai vorbim despre asta. Se poate împerechea cu 3 device-uri, durata bateriei ține până la 1-2 săptămâni în funcție de brightness-ul de la tastatură, de la luminozitatea de la tastatură. Ok, acum mi se descărcase bateria la lavalier, din păcate și nu am rămas fără sunet, fără să-mi dau seama și o să fac un voice-over despre acest video. Aici spuneam despre cutia de la tastatură. Tastatura este acoperită de un sleeve de hârtie. Împachetarea e foarte de calitate și îmi place și logo-ul. Cam asta mi-aduc aminte că spuneam în clip. Pe spate n-avem nimic.
Avem un cartonaș cu switch-urile disponibile de la Keychron. Pentru această tastatură sunt două tipuri, albastre și roșii. Pe tastatură sunt puse cele roșii, sunt lineare. Aici o hârtie cu Quick Start Guide. Nu știu ce bălmăjeam pe acolo. Un burete pe deasupra. În pachet mai avem, din câte se vede, un cablu USB-C la USB normal. Este pentru încărcare sau pentru folosirea directă pe cablu. Este un cablu de calitate cu sleeve pe el. Este destul de lung, are cam 1 metru cablu, dacă nu mă înșel. Era mișto să fi fost de 1 metru jumate. Mai avem în cutie câteva taste de schimb. De fapt, aici erau tastele pentru Windows, pentru că tastatura, am spus că tastatura este și pentru Mac-uri și are puse tastele de la Mac acum pe ele de command în loc de tasta de Windows. Și sunt de rezervă, în caz că se strică vreuna din ele, le avem de rezervă, sunt binevenite. Spuneam ce taste sunt. Avem în pachet cleștișorii de desfăcut tastele și switch-urile. Avem două, unul pentru taste și unul pentru switch-uri. Tastele se pot deschide și cu degetele libere, nu trebuie neapărat acel instrument, acea agrafă. Și acum tastatura propriu-zisă este ambalată destul de bine, spun eu. Are jos un manual de utilizare. Bineînțeles că trebuie citit acesta. Mie mi-a interzis medicul să-l citesc, așa că nu o să-l citesc. Și acum o să trecem în studio. La o primă vedere al tastaturii pot să spun că e comparabilă cu Logitech G915, cel puțin la greutate și la structură este similară cu Logitech, însă haideți să vedem ce greutate are. Punem cântarul. Avem 603 grame, are tastatura asta. Am spus, este comparabilă cu Logitech G915. Ca o primă impresie la taste, diferența între tastele acestea sunt că sunt lineare, are switch-uri lineare, iar Logitech G915 pe care am avut-o erau tactile, dar există și varianta de lineare pentru Logitech. Ce pot să observ la o primă impresie este că distanța între taste la nivelul bazei tastelor este puțin mai mică față de Logitech, dar la suprafață, la partea de sus a tastelor, distanțele sunt corecte între ele. Este puțin mai mult diferită și la feeling, și la feeling e puțin diferită față de Logitech, iar marginile tastelor sunt puțin curbate, sunt mai rotunjite în cazul acesta, iar tastele care le-ați văzut atunci la unboxing, tastele acelea erau pentru Windows, acum sunt montate tastele pentru Mac-uri. Dacă vedeți, tastele de command sunt pentru Mac și trebuie înlocuite. Le vom înlocui și pe acelea. Spuneam de taste, sunt o diferență majoră între tastele acestea și Logitech G915 e calitatea. Este net superioară această tastatură la taste, sunt net superioare Logitech-ului, deci din punctul ăsta de vedere nici nu se compară. Eu am și spus la acel Logitech G915 că
nu e potrivit, nu e potrivită o tastatură pentru gaming, pentru că ea așa a fost marketată. Asta este o tastatură mai mult hibrid, aș putea spune că e. Se poate face și gaming de pe tastatura asta, însă cred că e mai mult pentru cei care scriu foarte mult și pentru asta am și cumpărat-o eu personal. Deci tastele sunt de calitate net superioară față de Logitech, fără niciun dubiu. Ce alte observații? Haideți să vedem ce are pe ce avem la tastatură. Avem așa, cablu USB-C de alimentare, nu este neapărat numai de alimentare, dar poate funcționa și pe fir. Avem un buton cu 3 poziții de Bluetooth, este în dreapta, butonul de switch off pe mijloc și în stânga dacă vreți să comutați pe cablu, dacă vreți să o folosiți pe cablu, pe USB. Iar în stânga, butonul acesta, switch-ul acesta are 2 poziții, una e pentru Windows și Android și cealaltă e pentru Mac și iOS. Pe margine se văd switch-urile, deci nu are nimic. Pe marginea de sus la fel nu are nimic. Switch-urile, am spus mai devreme, sunt switch-uri roșii, red, lineare, iar pe spate avem niște piciorușe cauciucate ca să nu alunece pe masă și avem 2 poziții la picioare, la piciorușele de reglare pe înălțime. Avem picioruș mic și dacă vreți pe mare, îl puneți pe mare. Ce observ la poziția cea mai înaltă de la tastatură este destul de lăsată, deci nu e atât de mare înclinația la tastatură comparativ cu G915, care e puțin mai înaltă, pe poziția cea mai înaltă, bineînțeles. Haideți să-i scoatem tastele de comand. Să scoatem tastele de comand ca să-i punem tastele de Windows și de opțiuni. Am scos tastele, iarăși o mare diferență este la aceste taste. Sistemul este în cruce de fixare pe switch-uri, iar la Logitech avea niște piciorușe foarte sensibile. Am și spus, pentru gameri care apasă repetitiv și foarte tare pe taste, acele piciorușe se rup mai mult ca sigur și drept urmare, după vreo 2 luni după acel review pe care l-am făcut eu, au început să apară cazuri de taste rupte de la Logitech G915. Astea le recomand mai mult pentru că vor avea înduranță mai mare, dar nu ar fi o mare problemă pentru că se pot înlocui, deci asta nu e ceva wow. Și deci am scos tasta de command și punem pe alt. Punem tasta de alt. Deci e foarte simplu. Se extrag foarte ușor tastele. Haideți să punem și în stânga. Băgați acest device, această clemă, agrafă sau cum vreți voi să-i spuneți, și trageți în sus și iese foarte ușor tasta. E bine să le păstrați pe cele care nu le folosiți, că în caz de se defectează una, aveți de rezervă, doar că e cu alte siglă pe ea. Avem tasta de Windows. Haideți să o schimbăm și pe asta. Tastele astea oricum se pot deschide și cu o șurubelniță mai fină. Ar trebui să se poată deschide foarte ușor, nu e ceva super complicat. Vedeți că nu prea fac click acest sistem de fixare ale tastelor, nu fac click. Trebuie doar să aveți grijă să orientați bine tastele. Aici option, nu sunt sigur dacă e tasta de Windows în mod normal. Oricum le putem reconfigura din soft, le putem reconfigura cum vrem noi tastele. O să revenim cu un review, o să revin cu un review mai amplu despre această tastatură după ce o folosesc o perioadă. O să revin cu niște detalii despre ea. Mai avem tasta de escape, nu o schimbăm, o lăsăm pe asta portofalie, eu zic că e mai drăguță.
Spuneam de taste, sunt de calitate mult mai bună, mai fină la plastic și cred că au o anduranță mai mare tastele acestea comparative cu, dacă vreți, Logitech G915. Aici ce mai putem observa sunt tastele de multimedia, sunt deghizate că puteți să folosiți tasta de funcție și să apăsați să o folosiți pentru multimedia. Iarăși aici văd luminozitatea pentru intensitatea luminii tastaturii, microfonul. Deci ea este foarte plăcută, îmi place foarte mult. O să-mi ia puțin timp să mă adaptez la ea pentru că m-am învățat cu alte taste. Ce-mi displace mie personal, și aici nu e vorba de toată lumea, e vorba de mine personal. Eu folosesc, am laptop de la Lenovo X1 Carbon, iar tastele de la Lenovo X1 Carbon sunt destul de aproape de tastele de la Logitech G915. Cam același stil de apăsare, cam același stil de taste. Asta e puțin diferită de toate cele, și de laptopul meu și de Logitech G915. O să-mi ia ceva timp până mă adaptez cu ea, de asta vreau să revin cu un review mai amănunțit despre tastatură, dar până atunci vedeți că pe tastatură mai avem două beculețe aici, una pentru Bluetooth, martorul de la Bluetooth, și una pentru caps, deci puteți să vedeți când e capsul pornit. Haideți să o punem pe Bluetooth, să o pornim, a pornit, vedem că e capsul, se aprinde ambele beculețe. Așa. Trebuie să învăț combinațiile de taste, să vedem cum reglez intensitatea lor. Deocamdată încercăm cu funcție F6, este intensitatea la maxim, acum și ea pe minim. Da, s-a oprit, se opresc după ce. Stați să reducem puțin lumina aici. Am încercat să reduc lumina în studio cât mai mult ca să vedeți culorile, însă nu prea pot să spun că pe partea de iluminare este net inferioară de data aceasta față de Logitech G915. Iluminarea este mult mai fadă, e posibil să nici nu aibă prea multă baterie, dar nu cred că este asta cauza, este pur și simplu strălucirea tastelor este net inferioară față de Logitech G915. Care e diferența între Logitech și aceasta? Fiind spațiul între taste foarte, foarte mic la baza lor. Este foarte mic și iluminarea nu prea pătrunde printre ele foarte mult. Din această cauză nici nu se văd foarte puternic culorile la taste față de Logitech. Repet, o compar cu aceea pentru că sunt similare, sunt practic în competiție una cu cealaltă, de aceea fac referința cu Logitech G915. Culorile sunt foarte frumoase, văzute de sus din margine sunt foarte frumoase culorile, însă văzută de jos, să știți că nu e cine știe ce. Nu aș putea să spun că e foarte plăcută. Ia să vedem jocuri de lumini, sunt o mulțime de combinații de taste. Va trebui să le învățăm, cred că nu are sens să dezbatem fiecare combinație de taste, pentru că sunt foarte multe de explicat și nu vreau să lungesc acest video doar cu partea asta. O să revin cu un review mai amănunțit despre această tastatură și despre softul tastaturii, pentru că mai este mult de discutat și la partea de software. O să revin cu un review amănunțit. Acum facem un scurt review. Ce pot să spun de tastatură? Că în cazul ăsta este tastatură 80%, asta înseamnă că sunt 86 de taste dacă mă înșel, deci îi lipsește partea de numpad. Îi lipsește partea de numpad, deci nu avem cifrele în partea dreaptă, iar decupajul este aproape razant cu tastele. Nu știu cât de plăcut e pentru anumite persoane, chiar și pentru mine o să-mi fie puțin greu să mă adaptez la genul ăsta de tastatură care nu are margini deloc, practic sunt tastele directe.
Ca și sunet, haideți să vedeți ce sunet scot tastele în timp ce tastez. Am pus microfonul cât mai aproape de taste. Deci sunetul este clar că nu este clicky. Ce mai pot să spun despre taste, vin din fabrică lubrifiate. Iarăși vreau să revin cu un video și pe tema aceasta de lubrifiere a tastelor, să cumpăr un ulei special care se pune pe switch-urile mecanice, să ajute puțin la apăsarea tastelor, să o facă mai lină. Cam atât am avut pentru voi pentru astăzi. Lăsați-mi un comentariu mai jos dacă vreți să aflați ceva despre această tastatură. Tastatura am cumpărat-o, am spus, de la firma aceea din Varșovia, tocmai de acolo a venit, pentru că n-am știut că o comand și de unde o comand, și a ajuns cu puțină întârziere. O să vă las un link de afiliere de la EMAG, de unde am cumpărat eu. Țineți cont că eu nu-i fac un review plătit, nu sunt plătit de nimeni, nici de Keychron, nici de EMAG, nici de niciunul. Voi puteți să o cumpărați de oriunde, dar linkul pe care îl las eu este un link de afiliere, însemnând că eu voi câștiga un comision mic din comenzile pe care le faceți voi la tastatură. Dar pe voi nu vă costă absolut niciun ban în plus să dați click pe acel link. Cu mine vă veți reîntâlni săptămâna viitoare. Flavius vă salută, pe curând!